scurtă recapitulare așa la Embody the Divine, da? Pentru că e un aspect extrem de important al călătoriei, partea de embodiment, și aduce în celule transformarea, da? Aduce spiritul în materie, cum mai îmi place mie să zic. Și am văzut data trecută că sunt patru piloni. Îi mai țineți minte pentru a face procesul de embodiment sau de integrare? Îi repetăm acum. Și, dar înainte vreau așa să facem un mic pas înapoi și să punctăm, să vă transmit o idee care cred eu că e importantă și relevantă, legată de ce spuneam și data trecută, și anume de oportunitatea de a fi în această viață, în corp, de a face această călătorie în aceste vremuri, care cred că e o șansă dintr-o mie ce avem în această viață, în perioada asta prin care trecem acum ca și umanitate. Și poate m-ați tot auzit repetând asta, poate pentru unii a făcut click, poate pentru unii vă puneți întrebarea, dar de ce? Și poate o să vină și răspunsul și o să devină din ce în ce mai evident. Însă mi-a venit o scurtă povestioară în minte și vreau să vă împărtășesc. Și anume, era un sfânt sau o persoană foarte evoluată și vine un îngeraj din lumea astrală, din rai, și îl apreciază pentru toată devoțiunea, practica, toată evoluția, și spune: dacă vrei, poți veni acum în rai, gata, nu mai trebuie să mai te strofoci aici în dimensiunea asta grosieră, unde e atâta suferință. Poți să vin în rai, putem să facem tranziția acum, dacă îți dorești lucrul ăsta, unde să fie. Și întreabă Sfântul: și cum, dar cum e acolo, ce se întâmplă? Păi e numai lapte și miere, ca să zicem așa, numai vibrații pozitive, totul minunat, oamenii sau, mă rog, ființele astrale acolo toate sunt de filtrate, pentru că nu oricine ajunge acolo. Nu e ca pe pământ, unde sunt toate amestecate, grosiere, cu cele pozitive. Și multă iubire, bucurie, toată lumea fericită. Și Sfântul întreabă: păi da, dar trebuie să fie și ceva, o parte opusă, nu? Care e dezavantajul? Păi e foarte ciudat că întrebe asta, pentru că nimeni căruia i-am propus n-a mai întrebat lucrul ăsta. Toată lumea era super încântată și a acceptat. Dacă ai întrebat, hai să-ți și răspund. Dezavantajul este că din acel plan astral, din rai, nu mai poți merge mai departe către eliberarea finală, către Dumnezeu. Pentru că e totul așa de minunat, de frumos, că nimănui nu-i mai arde de practică spirituală, de a mai face progres. Și e așa, o dolce vita. Și la care Sfântul: îți mulțumesc că mi-ai răspuns, îngerașule, însă e foarte tentantă oferta ta, însă nu știu ce persoană în toate mințile ar alege să meargă în rai. Pentru că acum, în această viață, cu toate lucrurile grosiere, vibrații negative, e o oportunitate extraordinară de a obține eliberarea, de a merge direct la sursă, de a ajunge acasă. Și îngerașul, dezamăgit, contrariat, spune: bine, asta este alegerea ta. Și s-au despărțit pe moment. Dar care e ideea? Și cred că e destul de evident, nu așa? Pentru că nu întâmplă, și mi-aduc aminte de o altă povestioară acum mai mulți ani, când eram prin călătoriile mele inițiatice, prin toate locurile din lume, am ajuns și la Muntele Athos. Și multe experiențe faine, am ajuns și la o mănăstire românească, la
Podromul, parcă se numește, și am fost acolo la slujbă. Era un călugăr, ținea foarte frumos, cântau de multă devoțiune și la final mă duc și îl întreb. Am stat așa, intrat în vorbă, stat un pic și îl întreba: părinte, dar ce înseamnă mântuirea? Printre altele, nu știu ce l-am mai întrebat. Și îmi spune: a, păi mântuirea, ce să înseamnă? Să ajungi în rai. Și răspunsul meu a fost ceva de genul: ai pe bune? Bine, ne-am spus așa. Am spus, mă rog, dacă aș fi spus chiar mai direct, ce reacția mea a fost, e, na, chiar așa. Și adică nu știam cu adevărat, nu aveam atâta claritate cum am acum, însă ceva îmi spunea că nu ăsta este scopul final. Și i-am tot pus întrebări și m-a dus la, până la urmă, la părintele Stares de acolo, care în general nu prea primea lume. Și tot așa, mă rog, discuție faină, însă simțeam că e ceva ce lipsește. Și cred că pe lângă, pentru că până la urmă ce înseamnă embodied the divine, în primul rând trebuie să avem experiența a ce înseamnă divine și ce înseamnă cine suntem noi, de fapt, pentru că de fapt despre asta este vorba și asta ne ajută prezența, în primul rând, da? Dimensiunea verticală, și apoi când ne aprofundăm în această dimensiune și experimentăm divinul prin experiență directă, da? Prin, fără intermediari, fără dogme, fără convingeri, pentru că nu putem intra în acest spațiu cu convingeri, cu credințe, cu ce credem noi că este adevărat, cu toate paradigmele, toate trebuie lăsate la ușă. Da? Când activăm energiile interioare și așa mai departe. Și abia după aceea, da, cum vă spuneam și data trecută cu povestea cu care e următorul pas, și anume pentru integrarea. Da? Și asta este embodimentul, partea de embodiment. Partea, da, dimensiunea orizontală, unde avem de lucru, unde avem într-adevăr de, în primul rând, da, cei patru piloni, în primul rând de a lucra inclusiv cu corpul fizic și corpul energetic. Și asta de la alimentație, stil de viață, de a crește vibrația, stilul de viață, adică tot ce ține de mediu, de corp. Da, inclusiv corpul energetic, și a aduce, a armoniza, dacă vreți, energiile care sunt extrem de, pentru marea majoritate a oamenilor, extrem de dispersate în toate părțile. De aia și mintea e foarte agitată, pentru că funcționează pe baza pranei. Totul funcționează pe baza pranei. Atunci, da, când reechilibrăm sistemul energetic, este baza, este fundația pentru a putea merge mai departe, da, către corpurile și mai subtile, și anume corpul emoțional, unde spuneam sunt stocate toate emoțiile reprimate, rănile emoționale, traumele, da, amprente energetice, samskare, care tot timpul când ne apasă cineva un buton, da, se reactivează și nu are legătură cu momentul prezent, ci are legătură cu ce a fost în trecut, și cu cât repetăm, reacția respectivă devine tot mai și tot mai pregnantă. Și atunci e nevoie să alchimizăm, să eliberăm toate aceste energii până la urmă, da? Din corpul emoțional, pentru că altfel nu avem cum să pierdem energia, nu avem cum să ascensionăm și mai departe. Da? Deci ăsta e al doilea pilon de embodiment. Al treilea e la nivel mental, toate convingerile, credințele, și până la urmă este legătura sau relația cu ego-ul, pentru că toate aceste convingeri, credințe, identități, da, le putem conglomera, dacă vreți, în această identitate pe care ne-am creat-o, și anume ego-ul, care, spuneam, nu este dușmanul, nu este inamicul nostru, ci este protectorul, s-a format ca și protector al nostru, al copilului interior, ca să ne
să nu mai simțim durerea, da? Și să obținem cât mai multă plăcere. Și e instrumentul, vehiculul pe care parcurgem această experiență. Și de asta e important să intrăm în relație corectă cu el, pentru că atâta timp cât suntem în corp, avem nevoie de ajutorul ego-ului. Dar dintr-o altă și cu tot o altă perspectivă, când stăpânul este trezit, da, și vizitiul nu mai e pe conduce căruța pe arătură, ci dimpotrivă devine cel mai util ajutor, sfetnic, da, asistent, cum vreți să numim. Îi dăm, pentru că asta e frica cea mai mare a ego-ului, că își pierde identitatea când revenim în prezență, când ne conectăm cu divinitatea, de aia nici nu ne lasă. Și de aia trebuie să învățăm cum să intrăm în relație cu el dintr-un spațiu de iubire, de acceptare completă și să-i asigurăm că nu moare, că nu dispare, ci dimpotrivă îi dăm un alt rol, ce să facă, cum să servească. Și ăsta e de fapt al patrulea pilon, ce anume servirea vieții, pentru că atâta timp cât este despre noi, despre proiecțiile în viitor, despre ce o să facem, cum o să facem, ce o să-mi iasă și așa mai departe, tot timpul ne duce în lumea minții, în vechea identitate. Și prin servirea vieții, satseva sau karma yoga, purificăm inima. E modul prin care grația divină face transformări profunde în ființa noastră când ne dedicăm acestui lucru, când lăsăm energia să curgă prin noi, să devenim un canal, când servim viața ceilalți, ideal fără așteptări, dar bineînțeles e un proces până acolo. Și asta e ce ne ajută până la urmă să facem embodiment la nivel cel mai tangibil, cel mai concret, de corp fizic. Pentru că prin acțiuni fizice avem nevoie și de asta, ca să aducem vibrația de iubire, de bucurie, de generozitate, da? Să le aducem prin acțiuni concrete, tangibile, în plan fizic, servind pe ceilalți, da? Aici se întâmplă cea mai mare transformare din a pune efectiv în practică. Așa aducem spiritul în materie. Și încă un lucru important, pentru că nu e așa, e relativ ușor să avem, atunci când ne trezim și desprindem, dacă vreți, conștiința, aemul, cine suntem, stăpânul se trezește, nu mai e prins în povestea ego-ului, cel puțin pe moment, da? Când medităm, când avem experiențe profunde, însă de multe ori este o experiență out of body. Da? Știți la ce mă refer? Când, mai ales când avem astfel de practici, știu că și pentru mine în meditațiile profunde, de multe ori era tendința de out of body, nu-i așa? Pentru că în corp sunt vibrațiile grosiere, emoțiile, ce nu vrem să simțim și nu mai vreau să mă întorc. De ce să stau eu cu toate durerile, provocările și așa mai departe? Și asta e pericolul, pentru că, de fapt, integrarea ce înseamnă este să facem ascensiunea împreună cu corpul, da? Și să mai și coborâm, urcăm și corpul și tot așa. Da? Asta e procesul pe scurt și cam asta facem. Asta e rolul și practicilor, de a, cel puțin meditațiilor. O să reluăm meditația supraconștientă. Vreau să facem un training pe partea asta, să înțelegem din nou mult mai bine, chiar dacă cartea am scris-o, nu știu când, prin 2018, cu meditația supraconștientă. S-au relevat multe, multe nuanțe în anii ăștia și vreau să le punctăm, da? Atunci când facem practicile, să înțelegem care este rostul, da? Și deci ăștia sunt cei doi piloni. Asta e călătoria. Odată pe verticală și apoi pe orizontală integrarea. Și sunt cele două dimensiuni ale ființei noastre. De asta de multe ori pare
nu-i așa, contrar, paradoxal, odată spunem niște lucruri dintr-o perspectivă, apoi parcă contrazicem cu cealaltă perspectivă, pentru că de multe ori, dacă vorbim din dimensiunea sinelui, și apoi spunem că nu e nimic de făcut, ca exemplu, da? Totul este dat aici și acum, nu e nimic de făcut, nu e nimic de demonstrat, doar fi. Pe de altă parte spunem, urmează-ți misiunea sufletului, servește, da? Par contrare, nu e așa? V-a spus întrebarea asta vreodată? Acționez sau nu acționez? Meditez sau doar muncesc și așa mai departe? Da? Și ambele sunt adevărate. Dar și asta este una dintre marile chei în acest proces. Cum îmbinăm cele două dimensiuni ale ființei noastre și cum le ținem, dacă vreți, în conștiință în același timp, lucruri care pot părea contrare. A fi cu a face sau cu a deveni, masculin cu feminin, surrender, da, abandonare cu commitment, cu angajament și tot așa. Da? Sunt lucruri care sunt, pentru că de multe ori tendința este să ne ducem ba într-una, ba în alta. Știu că cel puțin în experiența mea în călătorie a fost ba una, ba alta și de fapt calea este care cred eu că este cu adevărat cea corectă și care ne aduce cu adevărat rezultate, e când le îmbinăm. Așa că asta e călătoria la care suntem invitați și o să o tot detaliem pe în continuare.